Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Dialog pe scara Richter. În această ocazie vom vorbi despre un subiect, cred eu, foarte interesant. Este un subiect pe care îl lansez ajutându-mă de un citat pe care l-am găsit într-o carte a lui Henry Miller. Este un prozator american. Nu vom face critică literară, nu vom vorbi despre cărți astăzi, dar acest citat mi-a trezit foarte multe amintiri și mai mult decât atât am gândit mult în jurul lui, pentru că veți vedea de ce. Mă apropiam de 30 de ani, vârsta lui Iisus răstignit. O întreagă viață se deschidea în fața mea dacă aveam curajul să risc totul. Iisus Hristos nu a fost răstignit la 30 de ani, este o mică corectură pe care trebuie să o fac acum. Dar atunci când am găsit acest citat, m-am gândit la următorul lucru. Și eu sunt la vârsta lui Hristos răstignit. Poate mulți dintre dumneavoastră sunteți la această vârstă. Vă apropiați sau ați trecut ușor de vârsta la care Iisus Hristos a fost răstignit. Spre o deosebire de Iisus Hristos, mulți dintre noi simțim încă faptul că avem în față toată viața. Că sunt foarte multe oportunități care se pot deschide. Cu siguranță nu mai putem visa ca la 20 de ani, nu mai putem face planuri ca la 20 de ani, dar și la 33-34 de ani sunt multe de construit în această viață, sunt multe așteptări de la această viață. Iisus Hristos apunea la acea vârstă, se sacrifica pentru omenire la 33 de ani. Noi spunem câteodată că de aici încă mai este mult de trăit. Discutăm despre această cumpănă a vieții împreună cu Lucian Cristescu. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Vorbim despre viața la 33 de ani. Vă mărturisesc că atunci când am citit acest fragment, am avut un moment de ezitare și mi-am dat seama că totuși e o vârstă fragedă. Repet, nu este acea prospețime de la 18, de la 20 de ani. Nu există acest entuziasm juvenil, dar totuși 30 de ani ești încă în floarea vârstei. De aici înainte mulți oameni își fac planuri mari. Pot schimba o carieră, își aleg o familie, își construiesc o familie, pot să emigreze, pot face orice. Viața încă este înainte. Ai putere, poți să te mobilizezi, poți să înveți ceva nou, te poți reprofesionaliza, poți face multe de aici înainte. Ești încă tânăr. Și totuși, la 33 de ani, Iisus Hristos, când era încă tânăr, când probabil putea să spună și el, așa cum spunem și noi, dacă am fi riscat totul, aveam o viață întreagă înainte sau puteam să am o viață întreagă înainte. Ei bine, la vârsta aceasta, Iisus Hristos a ales să moară. Și mai mult decât atât, vă propun să discutăm puțin despre vârsta fragedă a Mântuitorului atunci când a început lucrarea publică. La 30 de ani să începi să predici bătrânilor, fariseilor, saducheilor și să le tălmăcești scripturile celor care erau trecuți de mult, poate, de vârsta berilor albi, erau rutinați, erau respectați, aveau o anumită înțelepciune, iar bătrânii în Israel erau respectați. Să vrei să reformezi sistemul religios al unui stat, cum era Israelul, la o vârstă totuși fragedă, adică nu sunt prea multe proiecte pentru un singur tânăr? Nu era prea tânăr, nu era prea fraged Iisus pentru misiunea sa? Noi când ne referim adesea la Mântuitorul, la Domnul Iisus Hristos, o facem din două unghiuri de vedere, din două abordări posibile. Prima abordare este aceea de Iisus model. Și este legitimă. Noi îl avem pe Mântuitorul, ca privind la El să se întipărească în mintea, în mentalitatea, în echilibrul simțămintelor noastre. În același timp, Iisus e incomparabil cu El, cu noi, sau noi suntem incomparabili cu El. În ce sens? Nimeni din toată istoria și din tot viitoarea cronică care s-ar putea scrie, nu va putea să se compare cu El, pentru că Iisus a avut un rol absolut unic, nerepetabil și suficient
pentru că a fost suficient. El a venit pe pământ cu o țintă precisă, nu să trăiască. Una din declarațiile teroriștilor sinucigași este: noi, cu aceeași pasiune cu care voi vreți să trăiți, noi vrem să murim. Ei, imaginează-ți că Mântuitorul vine nu ca să facă rău, ci vine conștient că menirea lui este să se verse, să se topească, să se consume pentru poporul său, pentru salvarea poporului. El e singurul mântuitor și nimeni, chiar dacă au fost martiri, tineri, copii, bătrâni, nu, ei au fost martiri. Iisus n-a fost martir, a fost jertfă, a fost sacrificiu, a fost substitut. De aceea, dintr-un punct de vedere, ne putem asemăna cu el și o să discutăm apropo de tinerețea sa, încă de juventețea sa, să spun așa, de faptul... Inteligența precoce. Da. La 12 ani deja putea să dea învățături și să-i uimească pe cărturari cu înțelepciunea și am putea spune și cu erudiția lui. Ei. Dar știți, pe de o parte, sunt de acord cu dumneavoastră că este un model, iar modelul acesta este absolut. De fapt, este singurul model absolut. Și asta o spunem judecând lucid. Pentru că, din punctul de vedere al percepției subiective, multe modele sunt absolute. Eu cunosc oameni pentru care și Michael Jackson era un model absolut. Dar nu există niciun criteriu de comparație. Dar nu aș vrea să ne raportăm la Mântuitorul ca la Fiul lui Dumnezeu. Și am să vă spun de ce. În primul rând, dintr-o economie a mijloacelor pe care le putem folosi în această emisiune, sau o economie a argumentelor, dar mai mult decât atât mă gândesc la percepția oamenilor. Iisus Hristos era omul, între alți oameni. Fiul omului. Era Fiul omului. Era un personaj istoric. Mergea, vorbea cu ei, le predica, îi mustra pe farisei. Și noi, nu știu dacă suntem întotdeauna conștienți faptul că mustrarea, atunci când vine de la un tânăr, haideți să ne imaginăm Sinedriul. Și vine un tânăr la 30 de ani și începe să țină o predică. Păi, primul reflex al bătrânilor, îmi imaginez că era: păi, dar cine este copilul ăsta? Cine este el să ne învețe pe noi? Adică noi suntem totuși ajunși la o anumită vârstă, suntem perii albi, înțelepciunea Israelului, suntem cei care avem autoritate. Păi vine copilul acesta. De ce spun asta? Și fac o paralelă. Nu știu dacă este cea mai potrivită, dar cred că mulți dintre telespectatorii noștri acum au în minte ceea ce spun eu acum. La recenta schimbare a guvernului, în momentul în care au fost numiți și apoi validați pe anumite posturi miniștri tineri, 31, unii 32, 33 de ani, marea majoritate a politicienilor din opoziție, dar și presa, au reacționat aproape la unison în acest fel. Juniorii, tineretul, copiii. Caș la gură. Caș la gură. Sigur, aici nu este o vorbă serioasă de luat în calcul, pentru că nu merge mai departe, nu se vorbește despre competențe, nu se vorbește despre altceva. Dar percepția publică este totuși că la 31-32 de ani încă nu ești suficient de trecut prin viață. Poate că ai făcut școli, poate că ai și tu câțiva ani de zile de experiență care, cum să spun, te ajută în misiunea ta, dar ești prea tânăr. Probabil de la 37-38 de ani în sus, societatea te percepe ca fiind suficient de copt. Deci nu mă refer la cultură, la pregătire academică și așa mai departe, ci doar la experiență de viață sau la experiență în profesiunea ta. Dar pe după la 38 de ani în sus ești perceput ca un om copt, care poate să facă față multor provocări. Dar la 30 de ani, la 31 de ani, ești încă junior. De aceea spun că ar fi bine să ne raportăm la Iisus Hristos ca la personajul istoric, așa cum era perceput el de beneficiarii mesajului său. Știi ce? Noi discutăm acum la modul general. Și sigur că, statistic vorbind, nimeni, dacă n-a avut primele cicatrici din greșeli învățând, nu poate să fie legitimat înaintea publicului. Am avut un coleg în școala generală, nu-i spun numele mare pentru că e cunoscut în unele medii, eu am fost sibian,
Și în clasa noastră, clasa 7, a 6-7, era un băiat pe nume Viorel. Avea câteva daruri deosebite. Mai întâi de toate, desena extraordinar. Avea un talent și oricine îi cerea, făcea un desen. Era un tip tăcut, probabil predominant flegmatic. Era înalt, era frumos, un păr sârmos negru creț, și ondulat, și avea o prestanță și o demnitate pe care o respectau și profesorii. Mi-amintesc că odată și avea... Clasa 6-a? A 6-a și a 7-a. Numai puțin. Și vor mai dau un exemplu. Iar acest Viorel, eu eram în clasă cu el, e drept că eram cu un an mai mic ca toți. Asta e datorită geniului tatălui meu, ca să aibă copii genii, să-i dea mai devreme la școală, să termine mai repede, să arate ce... nimic ca toate. Dar avea o calitate. Întotdeauna știa foarte bine lecția, nu arăta Nu făcea paradă. exact cât de bine știe, dar ori de câte ori cu pertinență mergea la tablă, cu o modestie, ca un om flegmatic, își făcea treaba, punea creta jos, lua 10, se întorcea, ca la un lucru absolut natural. Vreau să spun că acest băiat odată a fost chemat la tablă și îi pune o problemă în față diriga și el spune, nu știu, n-am învățat. Da, treci la loc 3. Cu aceeași demnitate, aici se vede marca, s-a dus înapoi. Ce anume face ca un băiat de clasa 7-a, 14-15 ani avea, 13-14, să aibă atâta prestigiu și atâta demnitate, încât eu recunoști, toată clasa o recunoștea, el niciodată nu se erigea în lider, dar era perceput ca greutatea de pe fundul unei corăbii, care ține corabia în balanță și îi dă siguranță. Îți mai spun un caz. Îmi pare rău că nu i-am reținut numele, dar am căutat la un moment dat eroi tineri, și am găsit un columbian de preadolescent și apoi adolescent. În perioada aceasta, la 9 ani se remarcă printr-un program pe care copilul, Manuel, nu știu cum, băiatul ăsta îl inițiază în școală împotriva terorismului FARC, Frontul Armatei Salvării Naționale, comuniștii din Columbia. Și modul în care omul acesta, tinerelul acesta evoluează, scrisoarea pe care o scrie către președinte, un copilaș, un băietan, columbian, ce poate columbian? Nu, lumea a treia. La 11 sau 12 ani compare în fața Organizației Națiunilor Unite cu un mesaj coerent, legat, foarte consistent, încât devine, este invitat la Bruxelles, este invitat în diferite foruri, până acolo încât la 13 sau 14 ani, el negociază cu generalii, conducătorii acestei fracțiuni de opoziție armată, de rebeli din Columbia, FARC, și ajunge să fie un mediator între guvern la 14 ani. Deci, dacă vorbim la modul general, probabil că 30 de ani e aproape puțin, dar dacă te gândești individual, cazuistic, descoperi că sunt destule situații în care ceva care îți dă autoritate, care te face recunoscut înaintea oamenilor, și mă întreb după aceea, ce anume te face recunoscut? Că asta ar trebui să fie subiectul. Da, și eu cunosc asemenea argumente de copii precoce, care la vârste foarte fragede sunt capabili să învețe multe limbi străine, să cânte foarte bine la anumite instrumente. Asta este teatru, paradă. Dacă ne gândim la Mozart, nu e teatru și parabolă. A fost și el un geniu. Un geniu, dar n-a fost luat în serios în lumea adulților, ci a fost aplaudat pe scenă. Un actor, un artist. Dar când ești un interlocutor al celor mai înalte instanțe, la 14 ani,
E totuși altceva decât un geniu. Ăsta nu e un geniu. E un copil care e la școală. Așa este. Dar cred că marea diferență totuși dintre Iisus Hristos și aceste genii, acești copii geniali, este că mulți dintre ei s-au bucurat de respectul celor mai în vârstă, au ajuns la un anumit nivel, dar nu au schimbat radical nimic. Iisus Hristos a schimbat lumea. Iisus Hristos este personajul care a împărțit istoria lumii în două. Înainte de Iisus Hristos și după Iisus Hristos. Și mai mult decât atât, va rămâne, cel puțin avem această garanție, că va rămâne în mintea tuturor oamenilor un reper. Fie că este un reper, nu știu, eliminat, lovit, batjocorit, fie că nu poți să scapi de el. Da, că nu, îți stă în spate, îți rămâne în minte și toată viața ești legat de el, polemizând cu el sau cu susținătorii lui, așa cum sunt atei, mai ales cei radicali, militanți, fie că îți rămâne în minte ca model. Deci, și este un model persistent, care a rezistat de-a lungul secolelor. Asta spun că și eu cunosc asemenea cazuri, copii geniali, dar aici este altceva. Sunt de acord. Întrebarea mea este, ce anume te face credibil la o vârstă neconfirmată sau precoce? Tânărul imberb. Ce anume te legitimează și îți dă credibilitate în fața oamenilor? Și mi-a plăcut citatul acela. Ai vrea să-l mai citești odată? Mă apropiam de 30 de ani, vârsta lui Hristos răstignit. O întreagă viață se deschidea în fața mea dacă aveam curajul să risc totul. Ei, este un dacă care stă dincolo de ecuația, de partea egalului. Adică dacă așa, atunci așa. Dacă aveam curajul să risc totul. Curaj, risc totul. Mi-amintesc de o scrisoare, așa se numește, scrisoare către Roma. Scrisoare, cred că... Scrisă de scriitorul Iovan Ducici. Este un sârb. Am citit-o în adolescență, dar mi-au rămas câteva lucruri foarte pregnante. El zice așa, fiecare, vorbește de Roma, Roma este o cetate în care fiecare vârstă se poate împlini, se regăsește. Dacă treci prin Roma la 20 de ani, vezi și reconstitui cetele de fete frumoase și curtezane care au trecut pe acolo. Vezi amprentele lor în Roma. Dacă treci la 30 de ani, te regăsești în arcurile de triumf ale marilor generali. E vârsta când găsești potența, găsești îndrăzneala de a face lucruri mari. La 40 de ani, în Roma nu mai vezi decât însemnele filozofilor, Seneca, care au trăit pe acolo. E la 50 de ani, vezi amprenta sfinților, creștini, martirilor. E foarte interesant. Da. Și acum, dacă vorbesc... Asta arată că sunt niște trepte în viață. La început, da, te bucuri, ești juvenil, vezi ceea ce, nu știu, este amprenta hedonismului. Abia la senectute începi să vezi și amprenta sacrului sau a religiosului. Ei, la 30 de ani, spunea Ducici, la 30 de ani este momentul când te simți cel mai potent, cel mai puternic, în stare să răstorni lumea. E adevărat că revoluțiile le-au făcut cei de sub 20 sau 20 de ani, pentru că există o anumită disponibilitate de a risca și o mare încredere sau o mare dedicare, o totală dedicare idealului. Pentru o fată, Romeo și Julieta, ne sinucidem. De ce? Acolo erau mai tineri. Da, 20 de ani. Sub 20 de ani. Păi asta zic eu, perioada aceasta. Crezul sau angajarea este, idealismul la 20 de ani este culminant. Atunci ești gata să lepezi părinții pentru un drum. La 20 de ani provoci în întreaga lume, deci eu împotriva tuturor și toți împotriva mea, ai curajul de fapte irresponsabile. Pentru că această extraordinară
exuberanță și vulcanism al capacităților, e lipsit de luciditate la 20 de ani. Oare? De regulă. Dacă ar fi să ne raportăm măcar la tinerii care au fost în 89 în Piața Revoluției sau la Timișoara, putem spune că aceia erau lipsiți de luciditate? Păi asta dovedește însuși Un gavroș, da, Stai să e spun. fraged, dar are de unde să aibă asta luciditate. Dar Orice om lucid, studenții, orice om lucid știe că viața e cel mai de preț lucru și trebuie să mă ocrotesc, să mă apăr. Altfel nu supraviețui, altfel mor. Ori aceasta este elanul, zic eu, care nu mai are reperele valorilor, numai puțin. Oamenii la 30 de ani care devin, sau 40 care devin mai conștienți de ce înseamnă realitatea, sunt mult mai prudenți în actele revoluționare, pentru că ei știu că trebuie, dacă ei mor, nu mai are rost nimic. Puneți un egal între instinctul de conservare și luciditate. Deocamdată. E adevărat. Deocamdată, instinctele acestea, sigur, idealismul, înflăcărarea, face scrum orice fel de măsură de prudență. Luciditate înseamnă a cunoaște realitatea și a îți lua măsurile de protecție necesare. La 30 de ani însă, potența există, apropo de generalii care au ștanțat Roma cu însemnele gloriei lor. Ai însă și realism. Adică este momentul, eu aș spune, apogeul, climaxul, cu adevărat al marilor realizări, mai mult decât zvâcnirea revoluționară, ci este și momentul în care poți face proiecte mai mari decât 2 zile de revoluție și moarte, poți să începi un proiect care să schimbe ceva în cetatea ta, în cultura ta, în posteritate și așa mai departe. Ori eu cred că nu degeaba la 30 de ani în Israel cineva avea voie sau avea acceptul de a deveni învățător. Leviții la 20 de ani, orice tânăr la 20 de ani în Israel putea purta arma și era convocat să-și apere țara la 20. Deci era capacitatea de a lupta, dar nu de a fi mentor. La 30 de ani cineva putea deveni rabi, învățător. Și se presupune că timpul petrecut la picioarele cuiva, contemplând un maestru, învățându-l pe el, deci însușind modelul, devenind tu o clonă, să zicem noi, a maestrului, sigur, în specificul propriu, asta îți dădea legitimitatea de a deveni un învățător în Israel. 30 de ani față de 60-70 ai marilor repere din Israel. Într-adevăr, ești un învățător, dar un preparator față de academiciani. Îți dai seama. Un preparatoraș care are și el o ținută universitară, dar care cilipește neauzit, cilipește și el, dar nu-l bagă în seamă mințile luminate cu orizontul adânc. Deci este cazul să înțelegem că Iisus și-a început lucrarea publică la 30 de ani. Da. Doar pentru că în Israel există acest cod. Eu nu cred că codul acesta este arbitrar. Știți, după geneticieni, după biologi, care este punctul în care se încheie creșterea sub toate aspectele? Nu știu că de la inteligență pe la 18-20 de ani. Creierul... 21. Deci, atenție. Știu, în jur de 20 de ani creierul nu mai crește. Începe să involueze. Omul când primește buletinul de 2 ori 7, 14 ani. Omul când devine apt, zic eu, și fizic, bun, de familist, procreere, 21. Iar când devine matur, spiritual, 28. Deci 7 este măsura standard. Și nu este o întâmplare. Pentru că Dumnezeu a ștanțat, a amprentat creațiunea cu marca 7. Este structura septenară a lumii. Spațiul și timpul e marcat de 7. Dar
Mă refer acum, deci la 28 de ani omul este copt, e rotund. 30 este aproape. Ori, din punct de vedere al culturii, eu nu cred că 30 de ani ai Israelului era o vârstă, știu eu, definită cultural, că la indieni e 15, la, știu eu, vikingi era 23. Nu cred că era aleatoriu. Era exact vârsta când omul era în capacitățile, în performanțele sale cele mai înalte. Vreau să facem o paranteză, pentru că ori de câte ori discutăm despre lucrurile acestea, există un pericol al paralelismului neprecaut. Credeți că vârsta de 33 de ani sau 30 de ani, Când a început da, Iisus? luăm acest etalon, 33 de ani sau 30 de ani înseamnă același lucru și astăzi? Adică omul copt, capabil să devină învățător, să fie cu totul independent la 30 de ani în Israel, poate să fie la fel și astăzi la 30 de ani? Am nevoie să precizăm și cel de-al doilea reper. Cei de la 70 de ani sunt egal cu cei de la 70 de ani din Nipul Israel? Eu cred că nu. Pe atunci... Am dat răspunsul deja la întrebare. Toată scara este incomparabilă. Gândiți-vă ce învață un om din dialog și ce învață un om din contemplarea plasmei sau a televizorului. Adică, cum crește un om? Cum se devine omul om? Cum devine copilul matur? Nenorocirea cea mai mare este că sunt chiar acum într-o febrilă cercetarea relației părinte-copil. Sunt într-un proiect de școala părinților care se desfășoară la Sibiu. Ori, întrebarea mea este, cum devine omul om și nu rămâne copil, nu rămâne infante? Ce anume îl face ca să devină matur? Și ceea ce lipsește astăzi cel mai mult este dialogul, relația, când se transferă sufletul în suflet, când omul se dă și celălalt îl asimilează, îl absoarbe. Ori, sigur că deci la 30 de ani cineva putea intra în preoție, levit. La 30 de ani era suficient de copt, dar până la 30 de ani ce făcea? Stătea la picioarele lui Gamaliel, pe Pavel, asculta. Interesant, erau mai multe școli, una din școlile vechi, nu mai știu ce tip de școală, stoică sau de alt gen, dar în primul an de ucenicie, erau 3 ani ucenicia. Asta era standardul. În primul an n-aveai voie să vorbești deloc. Îmi imaginez un tânăr la 18, 20, 22, 25 de ani. Care trebuie să tacă. Care un an de zile nici măcar nu întreabă unde-i mâncarea. Tace și învață să asculte. În al doilea an avea voie să pună doar întrebări. Și îți dai seama că nu orice întrebare, că la unele maestru putea să nu răspundă. Asta te învață să fii jurnalist. Adică să știi să pui întrebări. Și în al treilea an avea voie să spună opinie. Deci îți dai seama că această relație nu se poate să nu te bage în universul unui om adult, matur, gânditor, care vede orizontul. Iar cel care era la 30 de ani, zic eu, în timpul același, care probabil că nu se ocupa doar cu peștele, nu era doar un simplu pescar. Interesant e că și ucenicii Domnului Hristos, care erau pescari în primii 4, Andrei și Simon Petru și Iacob și Ioan, erau pescari, ei erau cultivați în religia lor. Pentru că niște pescari care nu știu despre ce se discută în sferele teologice, care nu se preocupați deci de Mesia, nu o să vină după un străin să lase peștele în plasă. Erau oamenii care cultivau teologia iudaică, după cum sașii din Ardeal, ce frumoasă istorie am pierdut noi ca națiune, odată cu exodul germanilor, sașilor din Siebenbürgen, cele 7 cetăți, nu? Așa se numește Ardealul în germană. Fiecare țăran știa să cânte la instrument. Seara se adunau și din blocflöte, cu gura, cu pianul, cu violoncelul. Deci e o cultură a țăranilor sași
să știe să citească Scriptura, să scrie poezii. Deci, țăranii cu preocupări spirituale, vezi Israelul, nu erau niște analfabeți, niște oameni care miroseau usturoi și a sudoare. Cum ne imaginăm noi sau cum apar în filmele comerciale despre Isus. Niște primitivi care se cu bărbi înnodate, nu, murdari, necivilizați, care duhnesc. Nu erau oameni, erau farisei. Petru nu era doar un simplu fariseu, ucenicul Domnului Hristos. Era chiar un zilot. Deci o elită a fariseilor care purtau sabia la ei. Ăștia erau ziloții. Deci e greșită imaginea... Iuda. Nu. Simon. Deci, și el purta sabie? Da, pe nu, Petru a spus sabia și a tăiat urecha lui Malcus. Da. Dar era încă unul. Era Simon zilotul și un alt Simon și Petru. Deci, ei doi, din cei 12, erau farisei și interesant că erau și ucenici ai lui Ioan, pentru că erau cu Ioan împreună la botez. Deci îți dai seama că aveau o școală, aveau un maestru, nu erau niște găgăuțe prinși cu plasa și au devenit ucenici. Vrabii. Da. Dar Deci, îmi dau seama că acum, iarăși fac o paranteză, că această intuiție a uceniciei am avut-o și noi, pe revista Semnele Timpului, că acolo am mers totuși pe această lege. Nu opinăm decât peste un an sau 2, poate chiar 3 ani de zile. drăguț ce spui tu. Da, pentru că asta a fost formula. Documentați, citiți și după ce veți fi înțeles foarte bine un anumit domeniu, poate că este greu de spus că îl înțelegi în 2 ani de zile, chiar dacă trudești. A fost o experiență foarte utilă pentru mine. Da. Târziu poți să ai opinii. Da. Da, și am închis paranteza. Dacă vârsta aceasta este cu adevărat momentul de cumpănă, în care se împletesc în mod ideal, aproape perfect, să ne imaginăm o balanță, entuziasmul vârstei și o anumită inconștiență a curajului care nu evaluează foarte corect riscurile. Și pe de altă parte, maturitatea, capacitatea de a cumpăni, de a înțelege efectele, repercusiunile gesturilor tale. Păi înțeleg că ăștia sunt oameni ideali pentru a conduce într-o societate. Din ceea ce spuneți dumneavoastră. Da. Ce este o societate? Guvern? Presă? Biserică? Cu următorul amendament. Și aici vreau să fac un amendament pentru că v-am întrebat 30 de ani în Israel înseamnă 30 de ani astăzi? Eu cred că nu. Și am să spun de ce. Astăzi, cred că ne maturizăm puțin mai târziu. În primul rând, dacă ne maturizăm. Maturizăm. De ce? Pentru că nu știu cum este în cultura occidentală. Adică știu doar din citit, dar n-am trăit acolo. Acolo copiii sunt mai responsabilizați chiar de la vârstele fragede. Da, știi cum? Să fie mai independenți, să aibă mai multe sarcini, să muncească pentru banii de buzunar. Dau câteva exemple. Tu știi că un om, cunosc cazuri, oameni, părinți care s-au realizat economic, rău, adică au ajuns rău, în sensul că au bani gârlă și asta poate fi un rău. Copiii lor în vacanțe sunt trimiși să culeagă roșii sau să vândă la tonetă, sunt trimiși la munci absolut nerespectate la noi. Acolo orice muncă e respectată, mai mult decât la noi. Și nu li se dau bani pentru facultate. Muncești vara, te ajut să-ți găsești un loc de muncă. Asta o fac eu că tatăl tău. Nu te lasă colin să pierzi jumate de vară mergând de la patron la patron. Vorbesc cu cineva, ia-l pe băiatul meu, de ce? Să curețe mașinile. Spălător. Și cu suma aceasta, dacă n-ai destul, îți completezi. Dar tu muncești și îți plătești un an de facultate. Lucrul acesta cu adevărat te responsabilizează. Eu mă uit la cei care nu cresc în oraș, care cresc la țară și care au găini, bine, găinile nu poți comunica, dar cu oile, cu iezii, cu capele, poți. Adică există o altă relație. Cu calul, cât de mult poți comunica, cu câinele. Și fiecare are domeniul în care răspunde. Și să vezi numai cu ce spirit patern sau autoritar vorbește un copil cu câinele lui. Max, culcat. Nu? Se simte cu adevărat responsabil
îl ocrotește, dar este și stăpânul lui. Ori eu cred că această experiență ne lipsește nouă, care atunci când suntem tineri, când suntem copii, suntem prea mici, ei, copii, lasă-l, domnule, tu treci la joacă, nu? Nu luăm cu noi să lucreze cu noi, nu-i transmitem bucuria de a munci. El la joacă, la prostii, pe stradă cu alții ca el, nu? Și are modele de vârsta lui care îl plafonează rău. Care atunci când e student, lasă-l să învețe. Îmi spunea mie o distinsă persoană, doctoră la 28 de ani, doctor în domeniul ei, deci brici, zice, eu nu știu să gătesc. Pentru că mama mi-a spus tot timpul, treci la carte. Și eu sunt ca un handicapat față de viață. Iar prietenul dânsei, care este și el o persoană cu 2 pregătiri superioare, spune, noroc cu mine, pentru că în mariajul nostru ea va fi doar păpușa, iar eu am să gătesc, pentru că știu. Om a fost soltei o vreme, eu din fericire știu să gătesc, știu să trag cu aspiratorul, ea nu le știe, nu le are. Ce e greu după ce ai făcut doctoratul să faci o ciorbă? Auzi? Când n-ai fost niciodată și când ai responsabilități față un viitor soț, care ar putea să spună, poșirca asta, ia uite aici. Nu? Dacă o iubește, nu spune așa ceva. Are răbdare până când poșirca iese ciorbă. Dacă ești o șofire timidă, complexată, nu te apuci niciodată să înveți ceva la vârsta de 30 de ani. Trebuie să recunoști. Dacă am învățat, deci despre asta vorbeam, că totuși astăzi 30 de ani ar putea să însemne 38, 37, 38? Poate 60? Nu, vorbim de 30 de ani. Sociologic, statistic, nu știu. Nu Cert este că depinde de populație și de zona unde ești. Acum, dar care sunt consecințele? Iarăși eu sunt preocupat de consecințele acestor concluzii pe care noi le tragem. Pentru că este ușor de multe ori să faci hermeneutică, să interpretezi anumite texte, anumite percepte, filozofii, întâmplări din Biblie sau din istorie. Problema nu este să le înțelegi. Problema este ce faci cu ele după ce le-ai înțeles, cum le aplici. Știți de ce vă spun acest lucru? Pentru că dacă cineva va spune, păi la 30 de ani este vârsta la care poți răsturna munții, îi poți muta din loc, păi atunci aștept până la vârsta aceea sau dimpotrivă îmi vine așa un curaj, mă prinde așa un abur al puterii și mă apuc chiar să fac unele lucruri fără să înțeleg, fără să mă autoevaluez. Ori sunt pregătit, ori nu sunt pregătit. Asta spun că este foarte important cum judecăm lucrurile acestea. Ei, soluția la întrebarea asta mi-o dă citatul lui Miller. Știți ce spune el? Viitorul e în fața mea la 30 de ani dacă am curajul să risc totul. Ori acest lucru spune foarte mult. Pentru că eu nu voi risca niciodată nimic decât dacă am o valoare supremă care contează mai mult decât viața mea. Ori la această maturitate, la această dedicare, nu poate exista niciun om, sau rectific, la această dedicare nu ajungi la o vârstă dată, ci în momentul în care se petrece ceva în tine. Eu aici am o problemă cu textul ăsta, să știți. Mie mi-a plăcut și îmi place interpretarea dumneavoastră, dar am o problemă. Dacă ne gândim la modelul Iisus Hristos, care cu adevărat a riscat totul și a dat viața, de fapt, ce risc mai mare, dacă putem vorbi despre risc? De fapt, ăsta nu e un risc propriu-zis, dar s-a jertfit pe sine. E bine, s-a jertfit pentru că avea o misiune. De-aia venim pe pământ. Nu să privească lumea, să facă psalmi. El a venit pentru o misiune anume. Totul a fost construit, totul a fost gândit și a fost pregătit pentru această misiune. Sunt oameni de-a lungul istoriei, oameni care au reușit riscând totul. Poate Henry Miller a reușit riscând totul. Poate Alexandru Macedon a ajuns ce a ajuns riscând totul. Poate că un scriitor, un artist a ajuns mare riscând totul. Dar oamenii aceștia sunt niște frumoși nebuni, ca să folosesc rarități, absolut. Titlul unui roman, Frumoși și nebuni ai marilor orașe. Sunt niște frumoși nebuni care au reușit
Și noi îi admirăm pentru lucrul acesta. Neștiind, sau poate că știm, dar o punem așa, în plan secund, faptul că au existat mult mai mulți oameni care au riscat totul și n-au reușit. Drumul ăsta între posibilitate și succes este un cimitir în care eșuează multe genii, mulți curajoși. Sunt puțini care ajung acolo. Dar la altceva vreau să spun, că în societate, noi vorbim despre oameni care au o anumită responsabilitate, o anumită putere la vârsta asta. Ce ar însemna să riști totul permanent? Dar nu poți face lucrul acesta. Ești directorul unei întreprinderi, ești, nu știu, angajatul unei biserici și ai tu idealurile tale. Ce înseamnă să riști totul? Intri într-un guvern. Ce înseamnă să riști totul? Astea sunt niște mici absoluturi care, dacă nu învață să coexiste, să negocieze, să se șlefuiască unul pe altul, ajung în cele din urmă să se ciocnească, să se spargă, să se lovească unul de altul. Absoluturile astea în care toți riscăm totul, duc până la urmă la ce? Acum aș vrea să fac o distinție, de fapt două distinții, dar le iau pe rând, între o slujbă de mentenanță, de întreținere, pe care o poate avea un director. Nu, să continui să susțin piața, productivitatea, calitatea și așa mai departe. În care și acolo trebuie să risc. Pentru că se știe că dacă nu deschid un câmp nou, voi fi sufocat de alții ca și în junglă, care cresc mai repede și mi-au soarele și atunci eu mă voi usca. Deci eu trebuie tot timpul să-mi dezvolt area mea vitală, zona, spațiu vital, ca să pot să rămân pe piață, să rămân. Ori risc există peste tot. Dar sunt două tipuri de riscuri. Un risc cumpătat în care niciodată nu voi arunca totul, ci doar ceea ce știu că pot să pierd. Se spunea, dacă vine cineva și îți cere împrumut, dă-i atât cât poți să nu-i mai vezi niciodată. Adică e și aici o înțelepciune. Este, da. Eu n-am să-mi pun casa amanet sau casa la ipotecă pentru altcineva. Pentru că eu am copii, am familie, deci nu pot risca tot, dar pot să-mi dau un salariu sau 3 salarii cuiva care, un prieten de-al meu, o rudă de-a mea, nu, care să beneficieze de un jet de oxigen, nu, ca să poată supraviețui. Interesant este însă că între un risc echilibrat și un risc total este o deosebire între un plan între succes și idealism. Și aici vreau să discut. Fac o apologie a riscului întâi. O apologie a riscului? Da. Adică o pledoarie în favoarea riscului. În 1952, mi se pare atunci a fost cucerit și Everestul. În 1952 s-a făcut un test al unei universități renumite, Harvard. Se spune că este universitatea neacreditată, singura neacreditată dintre universitățile recunoscute ale Americii. De ce? Ci că nu e niciuna mai mare care să o acrediteze. Și atunci ea acreditează pe toate, dar ea nu e, că ea e. Și s-a făcut un sondaj la Harvard în care cine ajunge la Harvard e deja un ales, este un răsfățat al destinului la Harvard. Toți sunt top deasupra tuturor celorlalți absolvenți. Și li s-a cerut care e scopul lor în viață. Și au fost 3 categorii. Unii care au spus, eu încă nu știu ce-i viața. Eu abia am citit despre, mă voi orienta și în primii 3-5 ani îmi voi găsi scopul în viață. Ok, și-au notat, nu are încă. Al doilea, care e scopul în viață? Scopul meu este cutare. Și v-ați cristalizat? Nu, dar știu. A 3-a categorie au spus, da, ăsta este scopul meu în viață, am scris, știu exact tot. Au notat scopul, declarația lor de misiune. În 1972, după 20 de ani, deci după 20 de ani, i-au căutat și i-au găsit. Există... Da, oricum. Nu sunt dosare. Rămân în istoria și facultății. dosare de Harvard, sigur. Da. De acești alumni, probabil că s-au și întâlnit la o anumită
perioadă să sărbătorească părtășia și i-au întrebat scurt, ce salariu ai? Pentru că în Occident succesul Este tradus prin beneficii. Income. Da, income, bugetul. Și spune că, să-mi amintesc exact procentele, acum nu mai sunt sigur, dar vă spun în mare, vreo 72% avea un buget, un venit exact ca a oricărui absolvent sau profesionist al unei alte facultăți. Adică degeaba ai făcut Harvardul, pentru că avea un salariu exact ca și a clasei intelectuale generale. Deci, degeaba. O altă categorie avea un salariu de 3 ori mai mare, erau vreo 23%, nu, 25%, o să vedeți de ce, pentru că mai rămâneau 3%. Și acum trebuie să vedem cât se adaug la 20%. Care aveau un salariu de 3 ori mai mare decât primii. Și au mai găsit încă o categorie de 3% doar, care avea un salariu de 10 ori mai mare decât a doua categorie. Și i-au luat la verificat. Tu ai fost... Cei care aveau salariu comun nu avuseseră un scop în viață când au plecat. Cei care aveau un scop aburit, dar îl aveau salariul de 3 ori mai mare. Iar cei care aveau o declarație de misiune, care dădeau totul, aveau de 10 ori mai mare decât a doua categorie. Și spune, concluzia studiului, cei care au un ideal precis, conturat. 2. Risk takeri, adică cei care riscă totul. Mi-a plăcut citatul lui Miller, dacă sunt dispus să risc totul, vă spun, nu riști totul decât pentru ceea ce merită totul. Iar dacă Mântuitorul a venit, și fac a doua precizare, dacă Mântuitorul a venit și a riscat totul, el a știut pentru ce merită totul. Și nu există în toată zona ocupațiilor omenești sau a vocațiilor, nu există un alt domeniu care să merite totul. Nici măcar cel economic, nici măcar diamantele, ci religiosul. Și dacă e ca să discutăm, dacă la 30 de ani cineva poate să fie lider, trebuie să ne referim doar la un domeniu în care omul dă totul. Mi-amintesc când eu descoperisem pe Dumnezeu, familia mea, am mai spus și alte ocazii, era o familie nereligioasă. În modul cel mai clar al cuvântului, n-aveam carte, Biblie, n-aveam rugăciune acasă, nici biserica nu o vizitam. Nimeni, niciodată. Eram oameni cu valori morale, cinste, onestitate, muncă, dar nu aveam niciun fel de Dumnezeu. Când am descoperit pe Dumnezeu, am descoperit totul pentru care merita să te dai de tot. Am acceptat, dinainte de a ști, cu 3 ani înainte de a fi dat afară din învățământul superior unde predam, am acceptat pentru Hristos să pierd. Părinții m-au dezavuat, m-au izgonit, facultatea unde eram dascăl m-a dat afară, pierdeam totul. M-a așteptat armata. V-am spus ce am făcut? Nu. Știam că în armată un creștin, mai ales unul care are ca reper ce le zice porunci, unde spune să nu ucizi. Și eu, învățam să trag în oameni, nu? Să port armă, pe când eu eram necombatant în convingeri. Și porunca 4 spunea, adu-ți aminte de ziua sabatului, ziua de odihnă, singura. Și după calendarul ortodox, ziua 7 e sâmbăta. Se recunoaște. Și am spus, în armată sunt deja cazuri care au făcut pușcărie și eu m-am pregătit dând totul. Bine, am fost sincer și n-am făcut niciun fel mai mult decât trebuia să fac, să risc totul. Mi-am luat scule de frizer. Cum se cheamă? Un brici în care băgai jumătate de lamă, știi cum? Da, știu. Foarfecă și m-am dus la Nea Anton. Era un credincios din Biserica București Noi să mă învețe frizerie, că dacă merg la pușcărie, altă carieră ca frizer. Manualitate, tril aveam. Deci puteam să fiu bun frizer. Probabil că
merită doar în domeniul religios, dacă ești convertit, dacă ești convins să dai totul, la 30 de ani poți fi lider. Și aici este, zic eu, drama sau nefericirea care o întâlnesc în biserica noastră. Pentru că aici domnește gerontocrația. Gerontos. Da, asta se întâmplă peste tot, să știți. Deci stai puțin. Noi dacă vorbim de un subiect... Haideți să ne uităm la Vatican. Cum sunt aleși papii? Deci, înainte de a face Alzheimer, adică, să mi se scuze ironia, deci înainte de a te răblagi de tot, te pun pe o listă. Deci, sau cardinali. Da. Parkinsonici. Da. Dar, bine, sunt și oameni în puterea lor, nu discut. Uite, Ratzinger este un tip... Dar întotdeauna sunt oamenii care se apropie de exit. Rețineți însă, aceasta este o tradiție a marelui preot biblic care trebuia să fie fost bătrân. În biserica noastră toți sunt preoți, așa spune Apocalipsa. Însă eu mă gândesc, dacă discutăm de 30 de ani, eu cred că ar trebui să avem un domeniu de aplicat. Dacă în domeniul financiar, fiscal, mucoșii ăștia care au ajuns acum miniștri, vorba cuiva, sau cei care au ajuns directori de școală, care încă nici n-au copii, să știe ce înseamnă copil. În domeniul religios, oamenii care au descoperit totul și riscă să dea totul, ar trebui să fie puși în față. Nenorocirea în biserică este că eu țin coarnele altarului, coarnele timonei în mână și când vine unul ce trece înapoi a mea, el e tânăr. Și eu sunt cel care am bucuria, trece înapoi a mea. Iar aceea, când ajung, în sfârșit, când eu mor, când eu exitus, ajung să pune mâna și nu știu cum se ține. Adică ar trebui ca tineretul, care este prioritatea zero, în opinia mea, în biserică, să facă ucenicie pe lângă un maestru în mod activ, nu în școli de ucenici, ci la școală de ucenici, știi, oameni mirosind doar a ulei, dar care nu știu să facă nimic, învață cu creionul în mână și cu legi, reguli. Ar trebui să învețe pe teren, exact ca în vechea școală a maestrilor, ucenicia. Și tare am opinat eu, dar probabil că gerontocrația e încă, adică gerontos e bătrân și crăteia putere, conducerea. Cred că gerontocrația, eu sunt bătrân acum, vorbesc împotriva mea, nu... Eu cred că gerontocrația... Și faceți o plădărie pentru mine. Da, cu toată inima. Pentru vârsta ta, cei de câți ani ai? Aproape 34. Ești exact la vârsta la care Mântuitorul... Da, păi, tocmai de-aia am fost o cutie de rezonanță foarte potrivită pentru acest Ei, vreau să spun, citat. Trebuie tinerii promovați și nu orice tânăr, nu talentul, ci consacrarea. Cei care au descoperit totul și riscă să dea totul. Și atunci viitorul, chiar dacă nu al lor, că noi murim, poate mor ca un revoluționar în piață. Viitorul este al lor, în sensul că ei au făurit viitorul. Și mai este ceva, nu mai avem decât 2 minute la dispoziție, mai este ceva teribil în lumea noastră de astăzi. Cu ani în urmă, sau poate cu decenii în urmă, capacitatea de a fi performant la nivelul solicitărilor societății în care trăiești se întindea de la 30 și ceva de ani până la 50 și ceva de ani. Deci era o plajă destul de largă. Astăzi, capacitatea de a fi performant, cu adevărat performant, asta înseamnă să ai putere de lucru, să fii inovativ, să ai imaginația încă proaspătă, să poți fi competitiv, parcă s-a redus. Este între 30 și ceva și 40 și ceva de ani. Eu zic nu. Este din ce în ce mai îngustă. Nu, s-a dat mai jos. Da, coboară puțin. Adică de la 23-25 de ani deja sunt CEO, deja manageri supremi, pentru că sunt foarte creativi. Dar la 35 de ani, fratele meu când era în Canada, la 35 de ani spune, mă consider deja bătrân. Deci sunt anumite posturi la care 35-40 de ani în general, nu te mai angajezi cheamă după 35. Pentru că ești deja plafonat, ești deja, nu ții pasul cu vremea care nu aleargă, ci face pași gigantici, iar tu ești format pentru o altă epocă, nu pentru epoca asta. Da, din păcate asta este ritmul amețitor al societății în care trăim și care ne obligă să alergăm pe culoare din ce în ce mai înguste. Dar necazul este că dacă tinerețea este preferată în domenii lucrative, să spunem noi, în biserică a rămas încă înapoi a mea, încă în formula veche și de aceea poate și biserica este atât de îmbătrânită. Pentru că tinerii nu se regăsesc. Ei nu pe există. de altă parte, trebuie să spunem că tinerețea nu este o virtute, așa cum bătrânețea nu înseamnă înțelepciune.
Corect. Adică trebuie găsită o dreaptă măsură și pentru o categorie și pentru cealaltă. Am ajuns la finalul emisiunii, vă mulțumesc pentru Și eu vă prezență, mulțumesc. vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. În săptămâna viitoare, numai bine!